Microfonul e deschis. Ce-ai de zis? Microfonul e deschis. Ce-ai de zis? Microfonul e deschis. Ce-ai de zis? Ce-ai de zis tu? Ce-ai de zis? Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod din Ce-ai de zis. Începem ediția de astăzi cu un joc de imaginație. Ai stat 12 ani în presă, ai navigat prin presiunea deadline-urilor, ai coordonat proiecte europene și la un moment dat ai zis, gata, vreau să construiesc ceva al meu. Trecerea de la a relata povești la a gestiona afaceri în turism și ospitalitate nu e deloc simplă. Într-o piață în care mulți caută profit rapid, e ales să creezi experiențe autentice, să vândă destinații premium și să administreze locații care te fac să te simți acasă chiar și atunci când ești în tranzit. Noi suntem Ștefan Petre și Bianca Movileanu și astăzi vorbim despre cum arată industria ospitalității și culisele turismului pe bune cu o invitată specială. Irina Asher, bine ai venit la Ce-ai de zis! Mulțumesc și salutare tuturor! Ce bine îmi pare că vă văd! Și nouă și mulțumim că ne-ai acceptat invitația. Mulțumesc eu pentru invitație. Este o onoare să viu cu voi și o plăcere să vă văd. Ce frumos, ce frumos! Începem cu întrebarea clasică de acomodare de aici, din proiectul Ce-ai de zis. Noi întrebăm toți invitații. Băi, cu cine stăm de vorbă? E mai frumos să se prezinte după ce am făcut noi prezentarea, să vină și invitatul și să-și pună amprenta. Cine este Irina? Wow! Știi că este o întrebare foarte grea. Profundă. Sau probabil că întrebarea nu este grea, răspunsul va fi foarte greu. Da. Întrebarea este ușoară. Foarte mult de povestit, știi? Irina Asher acum este o adultă în toată firea, dar când am început aveam fix 17 ani. Nici nu terminasem liceul, eram clasa 11 și ascultam tot timpul radio. Îmi plăcea foarte mult să particip la concursuri. Și nu doar că îmi plăcea să particip la concursuri, dar vreau să și câștig, tot timpul vreau să câștig. Deci aveam un target. Concursul, deci ăsta e de la 7, ăsta e de la 10. Da, în mod special erau seara, știi? Și atunci aveam timp și ascultam și tot timpul câștigam. Și câștigam, asta era culmea, deci știi? Mă duceam, îmi luam premiile de la radio, cum era la vremea respectivă, vorbim de anul 98. Oh. Da. Și atunci câștigam, mă duceam, îmi luam premiile de la radio, mă cunoșteau băieții acolo, wow, Irina, nu știu ce. La un moment dat am terminat clasa 11-a și am spus, eu vreau să lucrez în radio. Îmi plăcea atât de mult, deci atât de mult. Ai văzut și studioul? Exact. În timpul ăsta când mergeam, îmi luam premiile și vedeam despre ce e vorba. Deja mă îndrăgostisem bine de tot. Bun. Și atunci am spus, eu trebuie să lucrez în radio. Care a fost următorul pas? I-am întrebat, aveți un loc de muncă aici? Și zice, măi, acum nu avem, dar mi-a spus un angajat de acolo, dacă vrei, îl poți aștepta pe patron și poți vorbi direct cu el. Și asta se întâmpla la Radio D din Târgoviște. Eu fiind originar de acolo, m-am născut la Târgoviște, m-am mutat la București mai târziu, prin 2010. Și l-așteptam în fiecare zi, aflasem programul lui și l-așteptam acolo. Culmea, nu ieșea niciodată, trebuia să aștept 2 ore, 3 ore, el nu mai ieșea, mă plictiseam și plecam acasă, știi? Existența da. La un moment dat nu l-am prins, deci n-a vrut să stea de vorbă cu mine, am spus că nu, ei n-au nevoie de angajați și... Pentru ce? Da. Exact. Am plecat, m-am lăsat la momentul respectiv, dar nu m-am lăsat de tot. Au făcut ei la un moment dat Miss Târgoviște, organizat de ei. Aveau jurnal de Dâmbovița, ziar, Radio D și televiziune la vremea respectivă. Deci aveau toate canalele. Exact, era Antena 1 Târgoviște. Și am participat la Miss. Am spus, băi, aici trebuie să mă bage cineva în seamă, trebuie să mă marce, exact. Patronul știa la momentul respectiv că am venit de atâtea ori, mă văzuse acolo și cred că de milă de silă nu scăpăm, hai să facem cumva să fie bine pentru toată lumea. Mi-au dat mențiune. În ce a constat mențiunea? O angajare la radio. Deci a venit clar, exact. Cred că să întreb în ce a constat premiul întâi, dacă mențiunea a constat în angajare la radio. Premiul meu a fost foarte valoros la vremea respectivă. Mai valoros decât premiul întâi, cu siguranță. Exact. Erau niște produse cosmetice la vremea respectivă, deci nici măcar nu le-aș fi vrut. Uite că ai ajuns să petreci 12 ani în jurnalism până la urmă. Da, am petrecut 12 ani, am făcut radio, apoi am făcut televiziune, m-am mutat și la un alt post de televiziune, nu doar acolo.
Mi-a plăcut foarte mult. La un moment dat spuneam că pot să fac și gratis treaba asta. Mi-aduc aminte, în anii 99-2000 aveam salariul 1000 de lei. Și am spus... Niciodată nu s-a câștigat extraordinar în media. Am spus puteți să nu-mi dați nimic, eu vin chiar și gratis. Da, nu e nicio problemă. Da, și am petrecut, mi-a plăcut foarte mult, am făcut și muncă de teren, și prezentare de știri, am trecut așa prin toate. Ai testat toate zonele din media, n-ai ratat nimic. N-am ratat nimic, nici în prezent nu-mi ratez nimic. Am un prieten foarte bun la vremea acum, când este plecat un pic din zonă și nu poate să-și țină site-ul de știri și atunci știi, Irina, poți să-mi ții, vai, ce pleacă a căzut în capul meu. N-am ce să-i fac, îl ajut. Prietenul a nevoie să se cunoaște până la urmă și... Știu și eu din propria experiență, deși mai am o pâine de mâncat până la 12 ani de experiență, că presa te învață să citești oamenii. Te ajută radarul ăsta de jurnalist în momentul când decizi să intri în business și să interacționezi cu oameni din toate colțurile lumii. Extraordinar de mult. Gândește-te că la vremea respectivă, când eu am intrat în presă, aveam 18 ani, 18 ani să spunem, după ce am terminat liceul. Sună cunoscut și pentru povestea. Exact. Iar cei cu care eu interacționam erau cu mult mai mari ca mine. Erau directori de instituții, manageri, oameni de afaceri, deputați, senatori, adică nici vorbă de o vârstă cu mine. Și o lecție de experiență, de maturitate, da. De la fiecare vreau să vă spun că am avut de învățat. Absolut de la fiecare. La un moment dat, cam după 2 ani de presă, unul dintre colaboratorii noștri și invitații care veneau la noi la trustul de presă era un deputat PSD la vremea respectivă. Acum nu mai este, ca să ne înțelegem, că nu facem nicio reclamă la nimeni. A spus că vrea să lucrez pentru el. Era prieten cu patron și a spus, măi, eu ți-o iau pe Irina, că vreau să fie consiliera mea la cabinet, nu știu ce. Și m-am dus la el, eram chiar, terminasem clasa a 12-a, trebuia să dau la facultate. Eu vreau să dau la psihologie. Și nu la jurnalism? Nu la jurnalism, nu. Și l-a spus, nu dai la psihologie. Am zis, wow. Nu, dai la științe politice, pentru că dacă vii la mine la cabinet, trebuie să diplomă. Exact, trebuie să fii pe științe politice. Și am făcut științe politice la Dimitrie Cantemir. Deci ai acceptat 100% provocarea cu tot ce a venit, tot ce a venit ea. Și mulțumesc astăzi. Dacă vede videoclipul ăsta, îi mulțumim și public. Bun. Ai lucrat și pe proiecte europene, pe management de echipe. Cum a fost momentul în care ai renunțat la siguranța unui domeniu pe care știai cumva bine, perfect am putea spune, și ai sărit în gol în antreprenoriat, pe banii și pe riscul tău? Da. Trecerea la proiecte europene a venit tot așa ca o pleașcă. Deci așa a fost viața ta cumva. Da. Pentru că eram încă în presă atunci când mi s-a oferit să lucrez pe proiecte europene. Era vorba de un proiect european pentru persoane cu dizabilități, câștigat, un proiect european de 4 milioane de euro la vremea respectivă, 2010-2013, s-a desfășurat el în București. Mai mult la vremea. Da, și responsabilitate. Da. Îl cunoșteam foarte bine, aveam un prieten cu mult mai mare ca mine, că așa l-am cunoscut prin prisma presei. Liviu Mandler, Dumnezeu să-l odihnească, nu mai este printre noi. Era de origine izraeliană, român, născut în România, dar de origine izraeliană. El a dezvoltat acest proiect și mi-a spus, Irina, te cunosc foarte bine, știu ce poți, trebuie neapărat să vii la noi. Și am spus, mai știi, eu sunt aici în Târgoviște, mie îmi place presa, eu nu vreau să renunț. Zice, ce salariu ai acolo? 1000 de lei. Da, știi, noi îți dăm 10.000. Ok. Stai să mă gândesc. Să mă gândesc un pic mai bine. Îmi place presa, dar îmi place și să trăiesc mai bine. Da, și aveam la vremea respectivă, în 2010, 10.000 de lei net. Vorbim de net, deci brut era mai mult. M-am mutat la București, inițial am făcut așa naveta, ca să zic așa. Da, mai rămâneam 2 nopți în București, 2 nopți la Târgoviște și tot așa, o navetă din asta până când m-am mutat de tot. Ai făcut pasul și ai zis, gata, de acum schimbăm reședința. Dar vreau să vă spun ceva, deci în momentul în care m-am mutat de la muncă de teren,
că prezentam eu știrile la televiziune, dar să nu vă gândiți că doar prezentam știrile precum marile prezentatoare acum la ProTV, Antenă și așa mai departe. Nu, făceam și muncă de teren, da? Reporteriță. Și atunci am trecut de la munca de teren la birou, a fost ceva horror pentru mine. Deci să stau în fața unui calculator la birou, pentru mine era ceva horror. Da. Bine că am avut un birou de vreo 20 de metri pătrați și uite așa mă plimbam dintr-o parte în alta, pentru că efectiv nu aveam stare, deci aveam așa de multă energie obișnuită să merg pe teren, să mă plimb, să... Muzică de fundat, Da, exact. Și atunci asta a fost, am stat până în 2013, când am născut și după aceea așa s-a nimerit. Am născut exact când s-a terminat proiectul european. A fost bine. Așa s-a nimerit să fie bine. După aceea am stat acasă o perioadă, nu mult, 3 luni de zile. Nu am putut să stau mai mult de atât. Păi da, normal, un om care a lucrat în jurnalism nu mai poate să mai... Da, exact. Mi-am luat o bonă pe care o avem și în ziua de astăzi. Clar, acum nu mai este bonă, că copilul este mare. Dar vine și prietenă de familie și parte din familia noastră și ne mai ajută prin casă așa. Chiar astăzi a venit la noi și am spus, vai, Dora, este un praf în sufragerie și îmi spune și m-a așteptat pe mine, nu? Da. Și cam asta. Deci n-ai avut liniște deloc, nici măcar când... Nu, n-am vrut, nu mi-am dorit liniște, n-am putut. Deci nu. Până la urmă, liniște e definită diferit de fiecare. Da. Care a fost cea mai dură lecție pe care ți-a dat-o în mediul ăsta de business în primii ani? A fost un moment când ai zis, mamă, în presă nu era așa. Dacă n-ai fi pus cuvântul de business, ți-aș fi răspuns altceva, dar o să-ți răspund mai târziu la asta. Este o altă întrebare. Cea mai dură lecție de business. Am investit la un moment dat într-un restaurant acum câțiva ani de zile, vreo 6 ani, cam așa ceva. Eu știam că nu pot să fiu asociată cu nimeni într-un business. Am avut un restaurant pe care l-am vândut fix acum 2 ani, pentru că n-am mai putut. Horeca este bună, dar nu este foarte grea. Și n-am mai putut. Birocrație multă. Dar și mult de muncă, adică mă gândesc că îți consumă cam tot timpul să ai o afacere de genul ăsta. Eram absolut în fiecare zi, zilnic acolo. Pentru că dacă nu ești acolo... Șut, gol, apărare și... Ce trece doar cu capul. Și apa de pe bancă, bănuiesc că totul... Da, pentru că știți cum e cu angajații, trebuie să dacă fii ești acolo, mai ales când se lucrează și cu cash și cu de toate. Da. Deci, da. Știam că nu pot să fiu asociată cu cineva, dar am spus, măi, hai să încerc. Moarte n-are. M-am plecat așa cu inima un pic nu deschisă la început. Ok. Era o persoană pe care eu o cunoșteam de foarte mult timp. Deci aveai încredere în un om de afaceri, da. Am investit partea mea 35.000 de euro, bani mulți, zic eu. Da, și la un moment dat am simțit că nu e ok. Am simțit că pe partea cealaltă se trag niște chestii, nu sunt ok niște chestii. Că nu e egal și că nu e echitabil și moral. Exact, da. Și cum Da. Multe lucruri pe care nu le pot spune acum aici. Se uită și alții de pe la ANAF, de pe la... nu știu. Oricum toate sunt trecute de mult timp, adică n-are niciun sens. Da, s-a închis totul, nici firma nu mai există. S-au trecut, s-au ars foile, nu mai există nimic, la revedere și drum bun. Da, și atunci am spus, când am văzut toate chestiile astea, am spus, măi, eu nu vreau să fiu aici, firma mea nu vreau să fie implicată. Hai să închidem coșmarul ăsta. Da. Să închidem. Am pierdut banii, de fapt am pierdut banii la modul că am fost de acord, ia tu tot și eu plec. Și liniștea. Și într-un final am câștigat, nu am pierdut nimic, am câștigat. Asta a fost o lecție de viață, am învățat foarte mult din treaba asta. Ai învățat când trebuie să renunți? A fost vorba și despre asta, în momentul în care să pui stop? Da, nu este o rușine să renunți, în special trebuie să renunți atunci când știi că
nu mai poți. Sau că poți mai mult și mai bine. Sau că poți mai mult și mai bine, exact. Da. Și atunci am spus nu. Deci să știți că am renunțat de multe ori și am luat-o de la capăt, deci nu. Nu e nicio rușine, ba chiar s-ar putea să fie un câștig să poți să ai curajul să spui gata și să dai drumul unui nou început. Da. Se vorbește mult despre faptul că antreprenoriatul îți oferă libertate. Cât la sută e libertate și cât la sută este muncă 24/7 când ai un business în ospitalitate? Da. Libertate nu prea ai. Ai și n-ai. Dacă vorbim de Horeca, ce am vorbit un pic mai devreme, nu ai. Adică plecam în vacanțe, dar eram pe telefon, pe camere. Doar schimbai locația, dar nu... Da, doar schimbam locația, nu era nimic. Mă suna un furnizor de plată. Păi da, sunt în vacanță, nu pot când vin. Controale, chestii. Acum, în ospitalitate, este puțin mai ușor, în sensul că tot ești acolo în fiecare zi, dar cel puțin mie mi se pare mai ușor decât Horeca. Mai puțini oameni de gestionat, mai puțină birocrație? Da, birocrație nu. Birocrație nu. Surprinzător. Nu, birocrație nu. Sunt foarte multe acte și documente de făcut ca să-ți deschizi ceva în regim hotelier. Nu mai vorbim de hoteluri, că acolo e mai mult, da. Dar ca să-ți deschizi o afacere de genul ăsta, în primul rând, trebuie să ai acord asociație, trebuie să ai acord vecini cu toți pereții comuni. Asta dacă stai la apartament, dacă stai la casă, nu e o problemă. Dacă mai faci lejer, la o casă. Da. Foarte multe documente, TVA intracomunitar, impozite de achitat, trebuie să-ți schimbi destinația din proprietate rezidențială în nerezidențială, de plătit city tax către primărie. Deci sunt foarte... Deci ca să poți să organizezi toată asta pe lângă a avea efectiv spațiu, mai ales dacă nu e al tău și acolo închiriere, subînchiriere și așa mai departe, durează mult să-ți deschizi o astfel de... Autorizarea mea a durat în jur de 6 luni, nu mai puțin de 6 luni. Deci ai fost norocoasă. De Ministerul Turismului vorbesc, dar în momentul în care tu îți depui actele, ei îți dau ceva la mână că te-ai înregistrat și poți să activezi, poți să lucrezi. Dovada de la permis. Da, exact. Dar autorizarea efectivă vine undeva după 6 luni, când vin ei efectiv în control, că vin să vadă dacă ai toate cele necesare și... Bineînțeles, că trebuie verificat. Da, dar am fost foarte fericită atunci când am deschis a doua locație, vorbim de a doua locație de 3 Băneasa Airport, au venit și au fost foarte fericiți. Wow, aveți inclusiv suport de bagaje. Nu toată lumea se gândește la asta și lumea nu înțelege, domne, că trebuie să aibă. Adică a fost foarte fericit să aibă că am făcut exact camere hoteliere, exact cum trebuie să fie. Da, a fost foarte fericit cel de la Ministerul Turismului și... Wow. Și uite că tot ai deschis discuția asta. Ai ales să dezvolți locații în regim hotelier, proprietăți într-o zonă super strategică, lângă aeroportul Băneasa, Romaero, zona clinicilor medicale. Cum arată de fapt clientul care caută cazare acolo față de cel care, nu știu, vine în centru vechi sau se duce într-o zonă turistică a orașului? În zona de centru sunt mai mulți turiști străini care caută mai mult în centru, că vin pentru All City, obiective turistice, și așa mai departe. Viață de noapte. Da, exact. În zona aceasta de Băneasa, unde avem noi proprietățile, vin mai mult persoane care vin la clinicile medicale din zonă, care sunt multe, vin 80% pentru aeroportul Băneasa, ori pleacă, ori vin din vacanță. Da. Scale, exact, așa. Suntem și aproape și de aeroportul Otopeni, adică la 9 minute de mers cu mașina, iar față de aeroportul Băneasa suntem la fix 7 minute de mers pe jos. Deci, practic, față în față, cum s-ar spune, aici, aproape, peste gard. La una dintre proprietăți, la 11 Băneasa Airport, suntem fix, se traversează strada. La cealaltă se mai merge încă 3 minute în plus. Da, știi cum e, pe mersul pe jos face piciorul frumos, 3 minute dimineața când te duci să prinzi un zbor mai bun. Da.
Mulți clienți mă întreabă, știți, putem să comandăm un taxi de la locație, dar unde? De unde zburați? De pe Băneasa sau de pe Otopeni? Nu, de pe Băneasa, dar avem la 3 dimineața zborul, avem la 3 dimineața zborul și avem și bagaje, zic că dacă zburați de pe Băneasa aveți fix 7 minute de mers pe jos. Adică o trotinetă vă rezolvă problema. Adică nu cred că niciun taxi nu v-ar lua, pentru că distanța este mult prea mică. Adică nu știu dacă face nici 10 lei. Corect. Gestionezi proprietățile 3 Băneasa Airport, o proprietate cu 4 camere, și 11 Băneasa Airport Apartment. Cum reușești să le oferi oamenilor acel sentiment de acasă când ei sunt de fapt în tranzit cu bagajele la ușă? În suport. Da. În suport, da, în suport. Proprietățile noastre le-am renovat, le-am clădit exact ca un... Exact, camere hoteliere, pentru că mai mă uit așa uneori fac o paranteză acum pe internet și văd regim hotelier, nu știu, apartamente sau whatever. Și arată garsoniera de la... Da, și văd cu lenjerii roz, roșii, verzi, bombonele, inimioare și cățeluși. Wow, oh my God, nu se poate așa ceva. Doamne, trebuie să fie alb imaculat, hotelier. Da, mă rog, pentru toată lumea. Da, mulți n-au înțeles asta, mulți înțeleg, mulți nu, dar fiecare face cum consideră până la urmă. Cu gusturile personale și cu... Da. Încă de la intrarea în proprietate, dacă vorbim de Free Băneasa Airport, avem o zonă comună de coffee corner, unde au snacks-uri la discreție, de toate tipurile. Când vii obosit de pe drum, nu mai bine că... Da, cafea, ceai, apă plată la discreție, Wi-Fi, foarte clar. Important, asta e o chestie care e ignorată la multe cazări. E super drăguț când ajungi și găsești acolo snacks-uri, poți să-ți faci o cafea dimineața, mulți clienți îmi spun. În zona aeroportului, unde e totul foarte scump. Mulți clienți îmi spun asta. Wow, ce bine că am găsit aici, că eram morți de foame, eram morți Tocmai de că sete. la 3-4 dimineața când vii, dacă ți-ai luat și o cazare lângă aeroport și îți dorești să nu mai mergi în oraș, dacă n-ai nimic pe lângă, te ajută super mult să... Da, exact. Mulți clienți spun asta. Vai, ce bine că avem apă, vai, ce bine că am găsit cafea și snacks-uri, că eram morți de foame. Vai, mă bucur. Iar acum de puțin timp ne-am gândit noi, am introdus și minibar gratuit pentru sosire. Ce frumos! Adică per arrival, ca să zic așa. Și oamenii sunt foarte încântați. Ești în camera ta, găsești o bere, un suc, o prăjitură. Da. La fel, în zona comună avem acolo o listă cu restaurante, magazine în zonă, adică oamenii chiar au toate informațiile necesare. Tot ce-ți poți dori. Exact, au toate informațiile necesare să-și găsească tot ce au nevoie. Aproape fix sub nas, cum s-ar spune. N-ai nevoie să dai search-uri pe TripAdvisor, pe... Da, exact. Avem clienți foarte drăguți în general. Avem și unii care mai... Povestim și despre asta, că e fan de povestit experiențe cu clienți mai puțin primitori, mai mult primitivi. De clienți doar de bine. Dar sunt povești, bineînțeles, povesti în cadrul unui podcast. Da. Destul de mult. Apropo de asta, fac o paranteză pentru comunitatea noastră, mai ales pentru cei care nu stau în București. Dacă veniți vara asta la concerte sau festivaluri la Roma Aero, dacă aveți un zbor dimineața de vreme de pe Băneasa sau de la Otopeni, dacă aveți o programare la o clinică medicală din zona Băneasa, lăsați cazările dubioase, haosul din trafic, căutați 3 Băneasa Airport sau 11 Apartment direct pe Booking, direct pe toate platformele de Booking. Sunt la distanțe de mers pe jos de aeroport, arată impecabil și oferă o liniște pe care cu greu o găsiți în alte zone. E genul ăla de life hack de travel pe care trebuie să-l știți ca să nu vă stresați inutil. Le găsiți super ușor pe net. Și pe Google. Și pe Google și la noi în descrierea episodului, așa că sunteți invitați să încercați. Da, dacă vreți. Uite, ăsta e un episod din podcast în care voi chiar puteți să testați experiențe. Puteți să testați această experiență și ne lăsați și în comentarii păreri și bănuiesc că aveți și voi recenzii, deci numai bine că ne spuneți peste tot cum vi s-a părut. Întorcându-ne la tine, Irina, zi-mi o situație ireală sau o cerință total absurdă pe care ai primit-o de la un turist cazat la tine și pe care ai fost nevoită să o rezolvi cu zâmbetul pe buze, bineînțeles. Că despre turiști numai de bine. Da. Doar de bine.
Mai să știi că nu am avut cerințe foarte... Mai ales când turiștii vin pe perioade lungi, pe mai multe zile, îi întreb, aveți cerințe speciale, doriți ceva în mod special? Astăzi am avut o situație, o doamnă va veni în câteva zile, este un congres la Arena Națională, 18-21 iunie luna aceasta, deja suntem full. 2 zile cred că mai avem libere o cameră. Noroc că îl postăm după aceea și atunci nu mai bine că puteți să verificați disponibilitatea. Da. Am întrebat-o, aveți nevoie de ceva în mod special? Nu, doar cafea, dacă avem, e tot în regulă. Aia e la discreție, nu e lejer. Da, dar în rest nu avem cerințe în mod special. Mai ni s-au cerut, spre exemplu, vreau 2 perne de fiecare. 2 perne de fiecare. Okay, nu e o chestie atât de... Da, nu e o chestie atât de... Da, dar în rest... Nu, oameni liniștiți, simpli. Ciudățele, nu avem. Am auzit o felul de nebunii din astea, nu știu, vreau un mini palmier în cameră. Da, sau chestii șampanie, nu știu de care. Avem clienți super cuminți. Minunat. Da, avem clienți super cuminți. Însă, spre exemplu, avem așa din povești. Europa, clienți din anumite țări, nu vreau să dau nume ca să nu... Sunt foarte fixiști așa, adică dacă check-out-ul este la 11, ei au ieșit la 10:59. Wow! Atât am plătit, atâta stau. Da, adică înțeles. sunt foarte, foarte, foarte fixiști. Chiar e problema asta cu turistul român, că am tot auzit chestia asta din partea oamenilor care mai lucrează în ospitalitate. Se respectă check-in-ul, check-out-ul sau suntem pe merge și așa? În mod normal se respectă. Sunt clienți care îmi cer early check-in, spre exemplu, și le dăm cu mare drag dacă putem, în sensul că la noi check-out-ul este la ora 11, până la ora 11. Între orele 11 și 2, noi trebuie să curățăm și nu trebuie să curățăm doar camera respectivă unde clientul ne cere, următorul client ne cere early check-in, trebuie să curățăm toate proprietățile pe care le avem în timpul acesta. Da. Și atunci dacă avem disponibilitate și avem timp să curățăm în timp util sau dacă camera nu a fost rezervată cu o seară înainte, putem să-i oferim gratuit, fără nicio problemă. Spre exemplu, am avut o cerință de la un client chiar săptămâna trecută, el vine la ora... Deci își rezervase astăzi, să spunem o dată, astăzi este luni, să zicem, nu contează, marți, da. El și-a rezervat de marți până miercuri, dar el practic venea cu o noapte înainte la ora 2. Deci el a aterizat azi noapte la ora 2. Early check-in. Da, cu o noapte înainte, practic. Și care e sensul? Da. Ca să-și salveze o noapte să nu plătească. El de asta și-a rezervat așa. Deci în loc să-și rezerve de luni ca să aibă 8 ore lângă aeroport sau în aeroport. Da, exact. Da, și chiar aveam client în cameră, deci n-aveam cum să-i dau mai Doamne. de ora 1, spre exemplu, între 11 și 1 să curățăm, n-aveam cum. Doamne. Da. Și i-am spus, la ora 1, fără probleme, vă garantez că vă putem da la ora 1. Mi-a spus mulțumesc foarte mult. S-a făcut a doua zi, ora 1, ora 2, ora 3, ora 4, ora 5, ora 6. Culmea zgârcenii. Da. Și pe la în jur de ora 6 îi dau mesaj și spun, este totul în regulă, vă așteptăm, ați pățit ceva, vă putem ajuta cu ceva, cu alte informații? Am plecat. Nu, totul este în regulă. Știți când a ajuns la locație? Seara la ora 8. Wow, și toată munca. Da, deci adică ne-am grăbit, am adus echipa de housekeeping să-i facă prima cameră pentru el, să-i o curețe, să fie ok, tocmai ca să fim drăguți, să-i oferim early check-in și gratuit. Și poate omul dormea cu vreo podea în aeroport în timpul ăsta. Iar el a venit a doua zi la 8 seara, deci avem și... Oameni diferiți. Este foarte bine că suntem diferiți. Ar fi fost nasol să fim toți la fel, știi? Nu mai aveam ce povesti după aia. Exact. Și unii cu alții. Da, exact. Ne povesteai, uite, apropo de experiențele cu străini, ne povesteai că recent ați început să reprezentați și unul dintre mari tour operator din Turcia și că vindeți locații precum Antalya, Kemer, Lara, Belek. Internetul e plin de oferte all-inclusiv la super preț, care de multe ori se dovedesc a fi țepe pentru români și nu numai. Cum facem noi ca tineri să alegem o vacanță pe bune fără să ne păcălim la poze? Nu trebuie să vă luați după poze. Cea mai bună soluție este să discutați face-to-face sau minimum la telefon cu agenția respectivă. Noi, spre exemplu, când plecăm în afară, noi personal plecăm doar prin agenție, printr-o prieteni care sunt... Pe care îi cunoașteți. Da, pe care îi cunoaștem și așa, mai departe. Iar noi pentru Turcia oferim doar hotel și transfer,
fără avion. Putem să oferim și bilete de avion, putem să îndrumăm clientul, putem să le și achiziționăm biletele de avion, dar nu vrem. E nasol cu companiile, nu? Da, Sau? exact. Și atunci nu vrem bătăi de cap. Nu vreți să fiți out of control, mai bine... Da, exact. Mai ales că în Turcia, oricum, din câte știu, e Turkish Airlines și în rest sunt astea low cost, cu care apar tot felul de probleme, de bagaj. De care nu întârzierile. sunteți, din păcate sau din fericire, voi responsabili. Da, am fost noi acum o săptămână, am fost cu Wizz Air. Din fericire a fost ok. Din fericire a fost ok. Deci nu avem nimic de povestit grav la care să râdem de data asta. Sunt super pasionat de Turcia și am fost de mai multe ori. S-a întâmplat să avem probleme cu companiile astea low cost, de asta din propria experiență. De obicei, poate e o alegere bună să nu. De obicei sunt probleme, de data asta am avut noroc. Doar de data asta. Da. Prin ce se diferențiază o experiență oferită de voi față de site-urile alea cu reduceri pe care le știm cu toții? Ce înseamnă de fapt un pachet în care ești respectat ca turist? Uite, spre exemplu, noi, în mare parte, agenția noastră de turism este specializată pe incoming. Asta înseamnă că noi aducem turiști în România. Despre care o să și povestim imediat. Da. Și atunci le facem tot pachetul. Încercăm să facem tot ce trebuie, în așa fel încât turistul să fie mulțumit, fericit și să mai vină pe la noi. Și să vă și recomande de la prieteni. Exact. Uite că am mers și a fost bine, domnule. Astăzi am primit o recomandare de la frumos. un prieten de-al nostru. Ne-a dat alt prieten de-al lui din Israel. Vrea să vină în România în perioada următoare și-și căuta cazare. Și ne-a spus, avem număr tot de telefon de la Marcel. Ce frumos! Ok, mulțumesc. Deci, din recomandare în recomandare, da. Oamenii sunt satisfăcuți și dau mai departe sugestia, da. Asta este minunat. Exact. Mai bun feedback pe care poți să-l primești. Da, Probabil că una e exact. să spună omul că a fost bine și alta e chiar să-i recomande și altcuiva să Exact. facă lucrul ăsta. Ce vrea să vadă și să audă clientul este că ești alături de el, că ești la dispoziția lui oricând, da. că îi poți oferi tot ceea ce are el nevoie. Asta vrea să audă clientul de la tine. Și asta trebuie să-i și fie oferi. liniștit. Cred că își dorește să plece și să zică, băi, am închis ușa la casă, gata, de aici se ocupă agenția. Acesta este și motivul pentru care apelează la o agenție de turism. Că altfel și-ar lua el pe cont propriu bilet de avion, cazare și așa mai departe. E de confort mental, să nu mai stai să te stresezi cu detalii organizatorice și în vacanță. Exact. Și eu când plec într-o vacanță vreau să nu am niciun stres. Numai acum că nici nu mai trebuie să răspunzi la telefoane și să primești marfa, este perfect. Din nou, dragi urmăritori, un sfat gratuit de aici, de la sora voastră, de la podcast de data asta. Dacă vă strângeți gașca sau vreți să faceți o escapadă, o plecare romantică cu partenerul, să vă relaxați în Turcia anul ăsta, fără stresul că ajungeți acolo și hotelul arată ca în poze sau arată ca în 2005, dați un search după Tulim Travel. Când ai pe cineva care înțelege ospitalitatea din interior, se simte cu totul și cu totul diferit vacanța și de fapt cred că mai bine zis se simte vacanța, domnule. Simte, da. Irina, ce destinație din portofoliul vostru din Turcia ai recomanda pentru cineva tânăr care vrea și relaxare, dar și vibe mișto? Tocmai ce am vizitat săptămâna trecută. Am fost la... Pot să spun numele hotelului? Da, bineînțeles. În România, Hotel Sandor. Deci îmi place maxim. Ce oraș? În ce stațiune? Lara. Este ceva wow, activități non-stop. Nu te lasă deloc. Deci nu te slăbește deloc. De la sport în apă, concerte, activități pentru copii dacă mergi cu copii non-stop. Deci pentru familie este ideal. Da, club de noapte. Deci și solo este ideal. Și solo și în cuplu, deci e ce trebuie. E ce trebuie. Deci nu te slăbește, tot timpul te ține ocupat. Efectiv. Deci n-ai cum să ieși din complex. N-ai cum să ieși din complex hotelier pentru că acolo ești foarte ocupat. Ai tot ce trebuie fix acolo. Lara oricum e recunoscută pentru facilități. Știu că, de exemplu, și echipele de fotbal de la noi merg să facă acolo cantonamente, adică și facilități sportive, tot felul. Da, exact. Cam tot ce ai nevoie. Deci ceva deosebit. Nu all-inclusiv, ultra all-inclusiv. Am înțeles. Bineînțeles că am venit cu 2 kg în plus. V-am pachetat de toți banii, cum s-ar spune. Nu, dar știi care e treaba? Că deci ai 3 mese pe zi, bine, plus ultra all la plajă, la peste tot, da. Nu ai cum să nu mănânci.
Adică te duci dimineața, mănânci și după aceea pe la 12 așa îi spune, băi, nu prea mai mi-e foame așa, dar n-ai cum să nu te duci, Deci jur. este Deci nu ai cum. Păi, dar n-am încercat aia, trebuie să mă duc. Deci tentația. Care atuncească oricum e. Da, exact. Deci n-ai cum să nu te duci. Chit că nu ți-e foame, dar te duci Te și duci mănânci. măcar să testezi, faci... Tasting. Da. Uite că tot a zis Bianca, sora noastră de la radio și de la podcast, despre Tiulim Travel. Pe lângă proprietăți, ai și agenția asta, Tiulim Travel, care e specializată pe incoming în România, cum menționai mai devreme, pentru grupuri kosher și halal. E o piață uriașă de care noi, în general, nu știm nimic. Ce caută turiștii ăștia în România și cât de greu e să le asigur la noi standardele culturale, mesele stricte? Cum funcționează toată industria? Eu încep prin a spune asta. Nu știu dacă în România mai există vreo agenție care să ofere kosher full sau halal full. Dacă am auzit, Da, full board, ca să zic așa. Noi o facem. Nu este la fel de ușor ca un grup normal, dar ne străduim să fie bine. Avem câteva restaurante kosher, spre exemplu, în București. Avem și halal, destule. Chiar săptămâna trecută am avut un grup din Germania cu 53 de studenți evrei din Dortmund și au fost foarte, foarte, foarte fericiți aici. Au zis că în octombrie vor să vină iar. Ce frumos, minunat! Și atunci le oferim... Spre exemplu, sunt persoane care țin kosher, dar un kosher light, adică în sensul că nu mănâncă carne, mănâncă doar vegetarian și atunci e ok pentru ei. Sunt persoane care țin kosher 100% și atunci le oferim de la restaurantele kosher pe care noi le avem, sunt în București, sau de la comunitatea evrească din București, le oferim această facilitate, și le oferim acest lucru și atunci e tot te direcționeze cineva când sunt un corect. Exact. Și trebuie să gestionăm în practică, nu e așa ușor. Așteptările și realitatea trebuie să coincidă pe... Da. Și atunci noi le organizăm și treaba asta cu partea de mâncare și partea de vizitare. De data aceasta, spre exemplu, dacă vorbim de grupul acesta, ultimul care l-am avut, au vrut la Sinaia să se plimbe, să facă un jeep tour și așa mai departe. Da, super fain. Foarte mult. Și un pic mai mult decât clasic Peleș. Da, au fost și la Peleș, că nu putea lipsi Peleș. Atracția principală cum putea, dar au făcut și ceva neobișnuit, special. Au făcut jeep tour, Peleș e o problemuță acolo de mai mult timp. Spre exemplu, ghizii nu au acces gratuit, ceea ce mie mi se pare adică ghidul grupului. Ceea ce ar fi trebuit să aibă gratuit, că nu, trebuie achitat. Sfat de la cineva care lucrează în ospitalitate și o face bine. Vedeți, la Peleș acolo cum regla situația. Uite, apropo de asta, ce ar trebui să învețe turismul românesc clasic de la rigoarea și atenția la detalii pe care le cere turismul kosher? N-aș vrea să spun foarte multe acum, adică să se sesizeze celelalte agenții și să... Nu, doar vorbim în general. E o recomandare și nu dăm nume, nu avem pietre. Nu, e doar o recomandare strictă, La turismul kosher trebuie să fii foarte atent. Spre exemplu, dacă grupul este kosher 100%, trebuie să fii foarte atent, ei trebuie să mănânce în mod special doar în restaurante kosher sau în comunitatea evrească din București sau la Chabad. Ei nu pot mânca în altă parte. La fel și cazarea lor trebuie să fie ori aproape de comunitatea evrească din București, unde ei pot și mânca de șabat. Șabatul este de vineri până sâmbătă și atunci cina de șabat se ține la Jewish Community Center, sau aproape de Chabad, cazarea să fie aproape de Chabad, care este în zona romană, pentru că ei de șabat nu pot merge cu mașina. Wow! Ia uite câtă atenție la detalii, wow, Asta spuneam mai devreme, sunt foarte multe detalii. Punem pe săracii turiști să meargă pe jos 50 km. Ei sunt obișnuiți cu asta. Ei asta fac și la ei în țară, indiferent de unde sunt, că sunt evrei din Israel, din Germania, din Canada, din America, asta fac și la ei în țară. Deci nu folosesc mașina și atunci ei trebuie să fie la un hotel cazați aproape de zona unde trebuie să meargă să roage și să mănânce. Deci este un aspect la care trebuie să fim foarte atenți. Pentru că nu poți să-i pui să meargă 40 de minute pe jos vinerea. Vorbim de vineri seară și sâmbătă seară, până este șabatul. Este un aspect de care trebuie să ținem cont. Este principalul aspect de care trebuie să ținem cont atunci când trebuie să alegem cazarea pentru ei.
Și cred că cumva în turismul general, clasic, românesc, ar trebui să ținem cont de detalii, să fim atenți la detalii, că asta am observat la tine. Că, da, tu te concentrezi foarte mult, lăsând la o parte partea de business, componenta asta, tu te concentrezi pe nevoia clientului, efectiv, ce are nevoie, turistul respectiv, ce vrea să simtă, ce vreau să-i transmit prin ceea ce îi ofer. Vă mai dau un detaliu acum, spre exemplu. La micul dejun, dacă se ține un kosher light și vor să mănânce o omletă, spre exemplu, sau o prăjită. Deci, aragazul trebuie să fie deschis de un evreu. Wow. Trebuie să vină cu tigaia lui de acasă ca să prăjească ouăle. Și atunci eu trebuie să fiu atentă. Cu ei tigaie neapărat. Da, nu, le cumpărăm o tigaie nouă. Le cumpărăm o tigaie nouă, o dăm bucătăriei de la hotel și ei fac ouăle în această tigaie nouă. Wow. Deci trebuie să fim atenți la multe detalii de genul acesta. Nu s-ar gândi neapărat. Corect, că te gândești doar, bine, acolo și acolo. Tigaie, da, nu e, dar... nu e cazul. Da, deci sunt foarte multe detalii de genul acesta de care importante. Ne-ai dat un exemplu de bune practici și ca să combatem și stereotipiile astea pentru tinerii și tinerele care ne urmăresc. E greu să fii femeie antreprenor și să coordonezi pachete turistice atât de complexe, cu turiști atât din România cât și din afară? Ai simțit vreodată chestia asta? Uneori poate să fie o problemă limba. Bariera aceasta, bineînțeles că comunicăm în limba engleză. Sunt persoane care comunică mai puțin în limba engleză și atunci trebuie să le explici de mai multe ori sau să folosești Google Translate în limba lor. Să ai răbdare, să te deschizi, adică să fii deschis la... Am avut o situație chiar acum 2 zile în care persoana respectivă, era o doamnă, îmi spunea, i-am explicat care este modalitatea de plată pentru cazare și așa mai departe, cât de aproape este de ce avea ea nevoie și mi-a spus, eu nu înțeleg nimic, o să vă predau soțului meu. I-am spus în limba engleză. Da. Deci sunt situații în care și atunci a venit soțul, am vorbit cu soțul, nici soțul n-a înțeles prea bine, vorbea era mai puțin emotiv. Da, și atunci am spus și eu, știți ce, o să vă predau soțului meu care vorbește ebraică, să vorbiți voi ebraică. Deci ați găsit rezolvare, ai găsit cumva rezolvare la orice situație. Dacă îți dorești, până la urmă... S-a creat o teleconferință până la urmă. Da. Dar am rezolvat-o cu bine. Deci se poate și ca femeie și nu asta ne limitează în viață. Nu, sub nicio formă. N-ai simțit niciodată, nu știu, nu te-ai simțit judecată, nu te-ai simțit supusă unui stereotip că, domnule, femeia afacerist? Uneori se întâmplă treaba asta, dar de câțiva ani încoace nu mai simt absolut deloc. A evoluat și societatea, oricum, parcă. A evoluat destul de bine, a evoluat destul de bine. Și cu persoane cu care credeam că n-am să vorbesc niciodată despre asta sau să-i rezolv în anumite situații, am făcut. Deci s-a demonstrat ca persoană sunt foarte bărbătoasă așa și foarte pe poziții. Cavalerul, cum s-ar spune. N-ai cum să mai apleci urechea la lucrurile astea, mai ales dacă știi că sunt. În momentul în care tu ești bine cu tine și lucrurile merg. Exact. Am trecut prin toate, sunt foarte călită. Și în continuare cred că viața trebuie să fie mixtă. Viața, dacă este rost, ne plictisim, să știți. Și atunci experiențele ne dau lucruri de povestit, cumva. Și alea mai puțin bune și ne fac să realizăm alea... Am fost în situații în care nu am fost bine absolut deloc, mă refer și din punct de vedere medical, și atunci am luat-o de la capăt. Puterea de a o lua de la capăt în orice moment, în orice așa, este o putere foarte mare și este foarte important și te felicităm pentru treaba asta. Chiar și pe patul de spital râdeam cu doctorul și îi spuneam, domnul doctor, știți, mi-ați scos o coastă în partea dreaptă, dar nu puteți să-mi scoateți și în partea stângă ca să fiu și eu slim? Oh, Doamne! Deci simțul umorului a fost prezent mereu și cumva... Cred că a fost simțul umorului și cred că și un pic de inconștiență la vremea respectivă. Dar... Atât timp cât ai trecut peste și uite că ne întâlnim aici și râdem și suntem bine, cred că... Au trecut 9 ani de atunci, suntem bine. Doamne ajută! Da. Și sună ușor clișeic, dar până la urmă e chestia asta, că dacă n-ar fi niciodată rău, n-ai mai ști când ți-e bine. Exact.
Și oricum, în prima săptămână după ce am ieșit, după 7 zile de spital, operată cu o operație atât, de 25 de centimetri, aveam restaurantul și eu vreau să mă duc la marfă. Deci nici măcar la spital n-ai reușit să scapi de responsabilitățile... Dar n-am vrut. Nu, corect. Ca întotdeauna așa cum ne-am obișnuit cu tine, nu ți-ai dorit. Cele 3 luni de concediu postnatal până Da, vede da. că ești o persoană foarte activă. Care... Da. Acum urmează niște întrebări pe care eu le-am notat aici, foc rapid. Dacă nu ți-am definit suficient, știi întrebările alea sub cronometru, cam ceva de genul ăsta o să fie. Da sau nu, alba, neagra, Da. adevărat sau fals. Da. Rapid și fără justificări foarte mari. Dacă simți nevoia, bineînțeles că stăm și justificăm răspunsul. Proprietate tip butic, intimă sau hotel gigant de 5 stele? Ce ai alege? Pentru mine, hotel gigant. Și pentru un turist sau pentru un om care ai recomanda? Trei Airport. Bun, perfect. Cea mai importantă calitate a unui antreprenor la început de drum? Să greșească. Bun, amazing. Să greșească. Și greșeala e omenească, știi cum e. Și o calitate. Da, bineînțeles. Dacă ai avea acum în față o tânără sau un tânăr de 20 un pic de ani care vrea să-și deschidă propria afacere, dar e frică de eșec, de cum ar putea să meargă și nu vede greșeala neapărat ca pe o calitate, ce sfat i-ai da? Care e cel mai sincer sfat pe care l-ai dat din experiența ta de până acum? Nu mai suntem la de foc, acum puteți. Acum, Să nu-i fie teamă să treacă prin greșeli. Din greșeli înveți, capăți experiență și atunci când vei ajunge la afacerea pe care ți-o dorești să o faci, ai destulă experiență încât să nu mai greșești. ai plecat cu mindset-ul ăsta sau l-ai învățat pe parcurs? Nu, l-am învățat pe parcurs. Am greșit de multe ori. Și apoi ți-ai dat seama că nu te-a îngropat, de fapt, nu te-a doborât chestia asta, ci te-a ajutat. Nu m-a doborât, acum sunt unde îmi doresc, nu regret nimic din ceea ce am făcut până acum și nu regret nici când am greșit, pentru că m-au învățat lucruri. De asta ești unde ești până la urmă, e Exact. totalitatea, suma... Dar acum este important, totuși, trebuie să o spunem, să nu greșim toată viața, că deja este o alegere dacă Trebuie să dai din înveți. greșeală în greșeală. Când tragi linie la finalul zilei, tu cu tine, ce te face să simți că toate eforturile din business, cazările, agenția, chiar merită? Merită pentru că îmi place ospitalitatea. Îmi place foarte mult domeniul acesta. Cochetez nu de ieri de alaltăieri. Dinainte să avem regimul hotelier, am avut agenția de turism. Înainte să avem agenția de turism, am avut restaurantul care până la urmă tot o ospitalitate înseamnă, tot relația cu clientul înseamnă. Deci, cam de când mă știu, am lucrat cu oamenii în relația cu clientul și mi-a plăcut foarte mult asta. Iar acum că am ajuns la partea de ospitalitate, este exact ceea ce mi-am dorit. Chiar înainte să vin la voi, mai încăutam o proprietate să o cumpăr. Ia uite, deci s-ar putea să filmăm să filmăm un nou episod în care să venim cu povești, domnule, să stăm la povești și să ne povestiți și despre noua proprietate. Doamne ajută să fie bine dacă... Aviz paginilor de știri care ne-au preluat în ultima vreme. Poate. Da, dacă vreți un cancan, uite aici. Da. Okay. Acum de încheiere, pentru încheierea discuției, te invităm să ne mai vorbești, să ne lași un mesaj despre proprietățile voastre și despre ceea ce oferiți clienților, ca să mai afle odată și să mai vadă odată oamenii care ne-au urmărit până acum. Despre ce a fost vorba și să ne spui, mai pe larg despre ele, să-ți imaginezi că, uite, eu sunt un client sau noi doi, suntem doi clienți care venim și vrem să și călătorim, dar vrem să știm și cu cazările, dar fă-ne așa un tur. Fă-ne să ne imaginăm, o să și încadrăm un podcast. Înainte de a vă spune asta, aș vrea să vă spun ceva ce nu v-am spus timp de o oră. Breaking news, acum, alert. News. Da. Se întâmplă acum. În această proprietate de 4 camere care acum o avem în regim hotelier, noi am locuit acolo. Deci a fost ceva casa personal. Noastră. Exact, a fost casa noastră. Se simte ca un acasă. Da. La un moment dat i-am spus soțului meu așa: știi, eu m-am gândit să facem casa asta în regim hotelier și noi ne vom muta cu chirie. Și el îmi spune: wow, ai nebunit? Nu, pentru că eu i-am spus lui, eu niciodată nu o să mă mut din zona Băneasa. Zona Băneasa îmi place atât de mult, e verde, e fresh, este exact lângă, suntem fix la 2 minute de parcul Herăstrău. Adică ai ieșit din bloc și ai intrat în parc.
Am spus niciodată n-am să mă mut de acolo și el a spus cum să ne mutăm cu chirie? Da, pentru că uite, eu mi-am făcut cheltuielile, socotelile, plătim 1500, plătim 1000 și ceva de euro chirie, de aici scoatem vreo 3000, deci ne rămân niște bani, deci scoatem niște bani, deci e afacere. Deci e afacere. Zis și făcut. Deci a crezut 100%. Ne-am mutat în 2 luni de zile de când i-am spus ne-am mutat. Ne-am mutat undeva pe DN1, da. După 2 luni de zile i-am spus că vreau să ne mutăm și de acolo și vreau să ne luăm casă. Că eu nu vreau să mai stau cu chirie. Și atunci ne-am luat casă în care stăm până astăzi și cred că o să stăm totuși în ea. Nu cred că o să ne mutăm de aici. Sau o să devină la un moment dat un home boutique. Nu este exclus. Așa că Cu atât mai mult mă gândesc că e o chestie sentimentală de a-i pune clientului la dispoziție niște lucruri în momentul în care ai și locuit în casa aia, că inevitabil te leagă niște sentimente. Da, este o chestie sentimentală și atunci când intru în ea, sincer vă spun, deci când pun mâna pe lucruri să le aranjez, să le fac, avem housekeeping, dar sunt cu housekeeping-ul împreună în fiecare zi. Deci merg acolo la verificare, paharul este aici, nu este aici. Housekeeping-ul face prosop într-un fel, nu, așa trebuie să stea, deci îl modific. Ochiul vigilent. Și toate cele, da, și îmi place și turistul apreciază. Pun flori pe hol. O clientă mi-a spus la un moment dat, am spus că aici trebuie să fie o mână de femeie, a spus ea. Da. Deci îmi place să fac lucruri și să amenajez în așa fel încât toată lumea să se simtă bine. Avem și clienți care, așa cum spuneam mai devreme, spre exemplu, una dintre camere are 15 metri pătrați. Nu e nici foarte mică, dar nici mare. Este o cameră dublă standard. Cu specificațiile aferente. Exact, da. Majoritatea stau câte o noapte, pentru că fiind vorba de aeroport, tranzit o noapte. Exact, da. Dar unii sunt foarte mulțumiți de această cameră, pentru că stau decât o noapte și totul este perfect. Pentru alții spun, doamne, a fost mică pentru mine. Da, doamne, dar la momentul în care tu ai achiziționat pe Booking, acolo scrie 15 metri pătrați. Și asta nu înțeleg. Deci oamenii, ce spuneam mai devreme, ei nu sunt atenți la detalii. Nu sunt atenți la detalii și atunci eu le spun, dar tu ai ales camera aia, pentru că la momentul rezervării și alte camere erau disponibile. Deci ai fi putut să alegi o cameră mai mare. Deci de ce ne-ai ales mai mare? Pentru că ai vrut să alegi un buget friendly. Ca să nu spunem mic, da? Și atunci, de ce ne-ai ales camera mai mare, de 20 de metri pătrați, sau de ce ne-ai ales suita cu 2 dormitoare, că avem și așa ceva. Deci, ca să stai, este lăfă. Pentru care ți-ai deschis agenție de turism, ca să nu se mai complice oamenii. Și atunci, dacă nu vor la 3 Băneasa Airport sau 11 Băneasa Airport apartment, le dau hoteluri. Deci rezolvare există, client să vină, că rezolvări găsim. Atunci când a fost concertul cu Metallica, by the way, suna telefonul absolut în continuu, bineînțeles că noi eram fully booked, n-aveam ce să mai oferim și le-am dat... cu agenția de travel, ai zis salutare, mă. Da, exact, am început cu agenția, stați un pic că vă rezolv, nu vă las nerezolvați. Deci am 2 business-uri, acum nu avem aici, dar pe partea asta. Da, mi-am contactat toate hotelurile cu care noi avem contract și i-am trimis la hoteluri. Ce frumos, minunat, amazing. Bun, vreau să ne mai spui câteva lucruri pe care poate nu le-am auzit aici despre proprietate și despre agenția de travel. Ceva ce n-am vorbit încă. Zine câteva detalii. Despre proprietăți, ce pot să vă mai spun? Ele sunt situate foarte bine, mă laud, în zona Băneasa. Da, pe drept. În zona Băneasa și sunt cotate foarte bune. Pe Booking la 3 Băneasa Airport avem 9,7, nu știu dacă v-ați uitat. Mamă, da, am văzut. Suntem de 2 ani de zile și în 2 ani de zile să te menții la 9,7, credeți-mă că este o muncă cu turiști asiduă. De peste tot, cu toate culturile, exact. Cu cutumele, cu tabieturile. Da, ce vorbeam mai devreme. Deci fiecare nație are problemele lui, deci problemele ei. Deci nu... Răbiuțele de pe creier care... Iar la 11 Băneasa Airport Apartment suntem la 9,2. Suntem de vreo 3 ani acolo, deci să stai în notele astea înseamnă foarte mult. Am cunoștințe care au deschis de 3 luni de zile și deja sunt în 8,5. Ca să te duci în 3 luni de zile, 4 luni de zile, în 8,5, înseamnă că e o problemă gravă acolo. E o problemă gravă acolo. Da. Deci înseamnă că este aproape de perfecțiune, cum s-ar spune, și de fapt încercăm. Dar încercăm. Spre exemplu, zilele trecute, nu trebuie să ascundem, prima dată în 2 ani de zile de când ne-am luat o notă de 5.
Deci noi nu avem note de 5, 6, 7, noi nu avem. Poate avem o notă de 8, 9 avem și doar 10. Funcție de ziua clientului. Da. E de trecere. Da, e de trecere, e de trecere, pentru că tocmai ce vorbeam mai devreme de camera de 15 metri pătrați. Dimensiunea. Da, i-a spus că pentru el a fost mică. I-a spus ok, dar putea să alegeți mai mare. La momentul rezervării, că a avut o rezervare veche, deci... Aveați disponibilitate? Avea disponibilitate și o altă cameră mai mare. Nu mai mi-a răspuns. Da, măcar știm și pe agenția de travel ceva ce n-am vorbit până acum, ceva ce n-am atins, ceva ce e spice-ul ăla de final de podcast. Agenția de travel se numește Tiulim Travel. Știți ce înseamnă Tiulim? Ia spune-ne ce înseamnă Tiulim. Tiulim în ebraică înseamnă călătorie vacanță. Și am spus atunci când am ales să-i punem numele agenției, clar o să fie ceva cu travel. Băi, dar ce îi punem înainte? Că nu putem să travel, nu știu ce. Da. Ok, hai să-i punem ceva. Soțul meu, care este din Israel, mi-a spus hai să-i punem Tiulim, pentru că oricum noi lucrăm foarte mult cu piața din Israel. Înainte de agenția aceasta, firma se numea altfel și atunci am vrut să separăm firmele între ele și am lăsat agenția singură și cealaltă cu restaurantele singură. Și atunci, ok, hai să-i spunem Tiulim, călătorie, vacanță, toată lumea o să înțeleagă despre ce este vorba, vorbind de piața din Israel, care vine foarte mult în România. Ce frumos! Dacă nu sunt războaie. De ieri până astăzi s-a terminat războiul, dacă știți, adică s-a tras o oră, 2, 3, o noapte și Trump a spus gata. Terminați. Perfect. S-a terminat astăzi. Deci ne vin clienții. Wow! Da. Ura! S-a relaxat lumea, gata. Filmează la data de 9 iunie acest episod. Da. Bun, asta a fost, îți mulțumim că ai fost alături de noi, a fost o discuție extraordinară, a fost o discuție plăcută. Vă zic că am avut un pic emoții când am știut că stăm cu o jurnalistă la masă, m-am gândit înainte, zic, măi, Ștefane, cu scriptul, cu astea, cu întrebările, vezi că trebuie să fie totul punctat acolo, nu merge așa. Am vorbit. Punctăm tot, nu uitați, găsiți în descriere linkurile către proprietăți ca să urmăriți activitatea lor și să vedeți despre ce e vorba mai pe îndelete. Și de asemenea și site-ul vostru și contactele aferente tot în descriere și bineînțeles peste tot pe Google, că am auzit că sunteți cotați la un adevărat nivel. Am vorbit mult în proiectele noastre despre ce înseamnă să-ți asumi riscuri și să ieși din zona de confort cu mulți dintre invitați. Cred că astăzi am înțeles mult mai bine câtă muncă se ascunde în spatele unei experiențe pe care noi, ca turiști obișnuiți, o considerăm firească. Așa trebuia să se întâmple, domne. Irina Asher ne-a demonstrat astăzi că succesul nu este o chestiune de noroc și vine dintr-o atenție uriașă la detalii și din curajul de a construi și de a greși și de a spune și stop când știm că poate să fie o greșeală sau când se poate mai bine. Curajul de a construi o afacere care pune omul pe primul loc, dorințele omului pe primul loc, indiferent că îi oferi o cameră lângă aeroport sau o vacanță pe alt continent. Irina, încă o dată îți mulțumim tare mult că ai împărtășit din experiența ta cu noi. Dragilor, ăsta a fost episodul de Cei de Zis de astăzi. Dacă sunteți pe drumuri sau căutați o variantă și o vacanță mișto, o variantă de a avea o vacanță mișto, știți acum unde să apelați. Lăsați-ne în comentarii ce fel de turiști sunteți, dragă, dacă sunteți ăia care planifică totul cu un an înainte sau ăia care și-au cazare în drum spre aeroport. Nu uitați să dați și like și share, vorba aia, nu fiți egoiști, și comentarii, bineînțeles. Eu am fost Bianca. Eu am fost Ștefan. Microfonul e deschis. 1, 2, 3 și... Ce ai de zis?